Oh, mamă, ce m-am speriat. Da, știu că pasă o chema Brian. Am uitat cum... Eu deja știu, dar ar putea. Cine ar? Cum poți să postezi un vlog dacă nu e mov? Da. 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 Bună, eu sunt Catalea și astăzi o să vă arăt colecția mea de păpuși. Hai să vă prezint hainele păpușilor. Prima normal că e roz, pentru că mama e la roz. Așa, dar tot e frumoasă. E așa roz, cu bulinuțe. Așa. Următoarea, cum să vă explic vă, e e așa simplă. Nu știu, parcă pare mai trist un pic. Următoarea îmi place rău de tot pentru că are lanț, cheie în formă de inimioară, lacăt, așa arată. Îmi place. Și următoarea e mov cu ceva de genul legat de mare, de vară, așa. Și tot roz de data asta, dar cu pisicuță. Mie chiar îmi place asta, e chiar super. Și hai să vă arăt cea mai preferată a mea, pentru că este un paltonaș cu așa, cu cum îi zice, blană și această rochiță care este amândouă, o să o îmbrăcăm printre una din păpușile astea. Oare care o să fie alea așa? Nu știu, o să vedeți voi. Acum hai să vă prezint pantofiorii. Așa, prima, începem de la roz, așa. Sunt așa niște, ca un fel de Adidas, dar cam așa arată, dacă puteți să vedeți. Avem niște tocuri, este al lui Cenușărasa, le-am micșorat noi și acum le punem la păpuși. Așa, aici avem cele mai ciudate tocuri posibile. Uitați-vă, asta mi se pare cele mai așa, dar tot o să le încercăm pe păpuși. Următoarea îmi place la nebunie pentru că uitați, sunt așa de drăguțe. Aici avem verde, mie îmi place verde, dar arată stil, e drăguț. Aici și astea îmi plac. Mie nu-mi place culoarea, dar numai că uitați, așa, bulinuțe. O să vă arăt și când o să le încercăm pe păpuși, pe toate. Următoarea tot gri, ceva asemănător, dar numai că e mai serios. Așa. Acum avem tocurile astea și asta îmi plac. Se aseamănă cu astea roz, să știți. Nu cu asta, scuzați-mă. Cam așa. Și ele drăguțe, toate sunt drăguțe. Și mov. Cum poți să postezi un vlog dacă nu e mov? Așa, mov. Drăguț. Aici avem niște Adidas, cum așa arată, așa, și drăguți, Adidas ăștia super, mie îmi plac, pot să iei cu o pereche de pantaloni, dar noi n-avem pantaloni, avem doar rochițe. Ăștia și ăștia mi se par ciudat, dar cred că nu știu măcar cum se încalță. Gata, am înțeles, ăștia parcă merg mai de rock, așa. Ăștia stil Barbie, gata, stil Barbie, deci am cuvinte. Hai să vă arăt eu ce fac la orice tocuri, fiți atenți. Și asta încă o fac, eu de mică făceam. Și așa. Și cele mai ciudate, uitați, cine ar purta așa ceva? Eu. Bine, dacă e de Halloween, da. Ăștia par de miere, când e luna de miere.
ce iei și te duci. Opa. Așa. Acum hai să vă prezint și păpușile. Asta este, cum îi zicem, o cheamă, eu așa îi zic, blonduța. Bine, nu e așa blond, da, blonduța, așa îi se potrivește. Asta, stai că am uitat cum o cheamă. Eu i-am pus nume, eu i-am pus. Știam că o cheamă Irinuța, așa i-am pus. Asta, Cesima, îmi place rău numele ăsta, Cesima. Acum o luăm și pe Merlin, ea deja e îmbrăcată, dar trebuie să-i punem pantofiori. Așa. O chemăm Merlin pentru că nu știu numele ăsta. Aici o avem pe, cum zice, Negruța, așa îi zic eu, Negruța. Aici o avem pe Teo, i-am spus așa Teo, eu știu o vloggeră pe nume Teo. Rapunzel pentru că am făcut și o codă împletită. Asta știu că o chema Mara, așa. Parcă merge Briana. Și pe asta gândește. Cred că am uitat eu. O să o cheme One eternity later. nice. Așa, gata. Ok, acum hai să le îmbrăcăm. Așa, începem cu, cum v-am zis, am deja uitat numele, că așa. Începem cu Nuța? Sau cum o chema? Așa, blonduța. Cu blonduța. Oare ce să-i punem lui blonduța? Pe că lui blonduța iar merge asta cu bulinuțe. Așa. Astea sunt verzi, dar nu știu de ce, că nu se potrivește deloc. Așa. Sunt 3 surori dintre păpușile astea. Așa, cum să închidem. Așa. Cam așa arată. Bună, eu sunt blonduța. Așa. O să o punem la loc și după aia o să-i punem pantofiorii. O să vă cu ce poate ei să potrivește. Ok. Și acum cu Irinuța. Irinuța. Ok. Cu aceasta pentru că ea are părul meu. Ea de asta. Alegerea ei. Așa. Acum punem. Îmi place la asta pentru că are astea negre și chiar se potrivește. Dar la ea cu roz și cu verde n-am mai văzut. Poate roz cu albastru, mov cu albastru închis. Da. Așa. Opa. Și așa, mă bucur că unele păpuși au și colier. De exemplu, asta are cu inimioară. Și cam așa arată. Așa. I-a căzut mâna. Așa, gata, la loc. Așa, acum cu Cesima, dar pe ea o să o lăsăm la final. Pentru că e principala. Cu Merlin o să vă prindeți și pe ea, dar e deja îmbrăcată. Acum cu Negruța. Lui Negruța cred că iar stau. Zic că asta. Hai, Negruța, o să îmbrăcăm. Oare ce pantofi se potrivește? Așa. Cam așa arată. Plus că îi se potrivește. E transfer. Cum zice? Da, Negruța este deja îmbrăcată. Da, eu sunt Negruța, deja m-am îmbrăcat. Acum cu Rapunzel.
Rapunzel, cu ce vrei să te îmbrăcăm? Cred că Rapunzel o să-i dau asta. Da, asta. Așa, uite. Și o să o băgăm în rochiță. Așa. Opa, așa. Oare vă gândiți voi, mamă, ce greu e să îmbraci o păpușă? Eu am o verișoară pe nume Anais care, deci, are, dacă eu acum o pun să îmbrace o păpușă, cred că stă vreo 3 ore să îmbrace. Da, pentru că e Anais, are doar 7 ani. Bine, eu la 7 ani, 7 secunde le îmbrăcam pe toate. Așa. Stai. Pe asta o cheamă, stai că, Măruța. Nu știu, dar... Nu știu, așa parcă îi se potrivește. Bine, așa e din cap, nu? Și cred că ei s-ar potrivi... Asta, parcă asta e mai așa. Da, pentru că asta știi la cine să... Așa, uite, asta e mai așa. Și acum cu Brienuța. Briana. Așa. Și cred că ea e mai așa. Știți voi de pe semne. Cu această rochiță care am zis că e preferata mea. Bine, printre preferata mea. O să-i o punem ca altceva. Nu avem ce să facem. Da. Așa, și următoarea este Anais. Bine, asta trebuia să fie Anais pentru că, da. Și Anais e deja îmbrăcată, cum îți place? Da. Ei îi place? Da, like. Și acum, tobele, Cristina. Da, îmi place rău de tot. Oare de ce crezi că îmi place mie păpușa asta? Cred că deja știți. Și acum să-i punem rochița și după aia paltonașul. Să vedem cum arată. Și după aia să-i punem și pantofiorii. Avem ceva. Așa, în sfârșit. Acum hai să-i punem și paltonașul. Sper să nu fie greu. Sper să nu fie greu de îmbrăcat. Uleu. Uitați-vă și cum am făcut-o. Ok. Să acolo punem. Așa. Mă duc la club, la party. Sau party, da, așa. Uitați cât de bine îi stă. Eu aș vrea să fiu așa îmbrăcată. Da. Și acum hai să încălțăm păpușile. Like. Așa. Hai să o încălțăm pe Blondina. Bine că n-am uitat de data asta. Așa. Blondina, alegeți o pereche de pantofi. Te rog frumos. Așa. Nu, stai. Uite, asta, ok. A ales Blondina. Ok, ăștia sunt pantofii care îi vreau eu, hai să ne încălțăm. Ea deja și-a ales acești pantofiori. Liu. Gata, așa. Da, nu știu. Am crezut că nu sunt la fel. Ui. Așa, cam așa arată. Puti. Da. Așa, eu zic că este cool. Acum hai să mergem la negruța. Negruței iar prinde bine. Îi pun pe... gata, am găsit. Da, și... eu îi dau nota 10.
îmi place, la nebunie, cam așa arată. Îs foarte așa. Acum la doamna Jasima. O ador, e preferata mea. Să nu credeți că îi pun ăștia. Na. Eu îi pun ăștia. Nu știu, parcă e mai de party. Uitați. Așa. Drăguț. Cât puf cade de rău ăsta. Așa. Cam așa arată. Așa. Cam asta a fost cu colecția mea de păpuși. O să ne vedem în videoclipul următor. Așa că nu uitați să te abonezi la acest canal. Vă pup! Pa, pa!